l-a răsărit muntele Țibleș, l-a pus muntele Șatra. O zonă cu dealuri, păduri, acolo am copilărit, acolo m-am născut. Există tradiția unde și femeile și bărbații își doresc să facă foarte multe lucruri manuale. Acest produs Tramon este fabrica Taparo din Târgu Lăpuș. Este un produs care se face manual, începând cu ramele, aplicarea buretelui, tapițatul și ambalatul. Tot e numai manual. Eu răspund de acest produs ca să fie aranjată husa, să fie perfect, să fie tapizat frumos. Numele meu este Nicolae Mureșan și fabric scaunul Stranmon.